Auzim de multe ori, nu este normal ce se întâmplă sau nu ești normal. Prin prisma discuției de săptămâna trecută, normalitatea se raportează la acceptarea socială a ceea ce consideră majoritatea ca fiind normal într-un anume spațiu sociocultural. Astăzi vom duce discuția despre normalitate în zona de sănătate și boală psihică. Dacă normalitatea este văzută ca o adaptare flexibilă față de situațiile conflictuale, precum și capacitatea de a suporta frustrările și anxietatea care rezultă din ele, anormalitatea este privită deseori ca o abatere de la normă, într-un sens sau în altul. Prin urmare, capacitatea de adaptare este esențială. Psihologia este un domeniu dinamic, iar conceptele de sănătate și boală au fost abordate diferit de-a lungul timpului. Dacă inițial sănătatea era asimilată cu absența bolii, astăzi abordarea este din punct de vedere biopsihosocial. Mai mult, responsabilitatea pentru sănătate este a individului și nu a medicilor. Accentul cade pe promovarea activă a sănătății și mai puțin pe evitarea pasivă a bolilor. Din acest motiv auziți destul de des despre comportamente și stil de viață sănătos. Adaptarea este strâns legată de promovarea stării de sănătate și de prevenire a tulburărilor. Ce presupune adaptarea? În primul rând, eliminarea sau modificarea condițiilor care creează probleme. Apoi, controlul semnificației trăirilor și, nu în ultimul rând, păstrarea consecințelor emoționale ale problemelor în limite controlabile. Anormalul reprezintă zona de trecere între normal și patologic. Trecerea spre patologic a individului este însoțită de disfuncționalitatea acestuia în sistemul în care este integrat. Ce prejudecăți întâlnim referitoare la anormalitate? În primul rând, există credința că un comportament anormal trebuie să fie obligatoriu bizar, sau că între normal și anormal s-ar putea face o distincție netă și că ar putea fi realizată de oricine după criterii individuale, sau că anormalitatea este o rușine și o pedapsă și, nu în ultimul rând, credința în caracterul ereditar al anormalității. Haideți să vedem tipurile de comportamente expuse gradual de la normal la patologic. 1 ar fi comportament de tip criză biopsihologică de dezvoltare sau involuție, cum întâlnim la pubertate, în adolescență, la andropauză. Are caracter pasager și reversibil. Comportament de tip carențial, stări de frustrare afectivă, carențe educaționale, disfuncții familiale și în modul de viață. Acestea creează dificultăți de adaptare. Comportament de tip sociopatic, cum ar fi conduite delictuale, agresive, toxicomanice sau de furie, care au un caracter recurent sau episodic. Și comportament de tip patologic, cum sunt stările reactive, nevroze, psihopatii, psihogenii, care sunt parțial sau deloc reversibile. Jacquard menționa, dacă există un adevăr al nebuniei, el nu poate fi decât tragic, de unde extrema ambiguitate ce caracterizează atitudinea tuturor societăților și tuturor culturilor vis-a-vis de nebuni. Îți mulțumesc că ai fost alături de mine și în această săptămână. Toate bune și pe curând!